Despre situația tensionată din Rusia discutăm cu generalul Dan Grecu. Vă mulțumesc, bună seara! Bună seara, vă mulțumesc și eu pentru invitație. Scrie presa internațională că Putin i-a dezamăgit pe ruși în promisiunea pe care le-a făcut-o de a avea parte de siguranță pe teritoriul țării. Ce părere aveți și în contextul în care s-au purtat discuții cu Erdogan, cu Bashar al-Assad, dar și cu liderul din Tadjikistan? Trecând peste efectele absolut dramatice ale acestei acțiuni teroriste, este clar că a însemnat o slăbiciune în cadrul politicii de siguranță interne a Federației Ruse, cu atât mai mult cu cât Federația Rusă a fost avertizată sau atenționată, să spunem, de alte puteri. Dar așa cum îi stă bine președintelui rus, bineînțeles că le-a băgat în seamă. Și de aici ceea ce am văzut în urma atacului terorist de la acel complex în apropierea sau în periferia Moscovei. Discuțiile cu orice alți lideri sunt foarte bune, dar au fost deocamdată doar cu lideri care, să le spunem, sunt apropiați neapărat președintelui rus, în situația în care toată comunitatea internațională condamnă acest gen de acțiuni, pentru că, deși Rusia, la rândul ei, este un stat agresor, ba, uneori conduce acțiuni care pot fi apropiate de un terorism social împotriva țintelor nemilitare, împotriva civililor, nimeni nu va accepta vreodată într-o societate normală acțiunile de genul celor desfășurate vineri noapte, vineri seară la Moscova. Astfel că sprijinul pe care Federația Rusă ca structură de conducere, și aici vorbim în primul rând de către Putin, o să-l primească din partea majorității comunității internaționale, va fi totuși limitat în afară de acestor declarații de condamnare a ceea ce s-a întâmplat și, bineînțeles, de sprijin, de suport pentru cei care au suferit. Da. Spuneți că au fost luate prin surprindere serviciile de acest atac de vineri seară. Cum va contabiliza Putin această scăpare și ne așteptăm în continuare să se ia măsuri în ceea ce privește FSB-ul sau nu? Indiscutabil că vor fi astfel de măsuri care știm că la nivelul conducerii ruse nu se joacă atunci când este nevoie să, când este cazul să pedepsească sau să aibă măsuri drastice. Dar aceste măsuri sunt pentru noi mai puțin importante. Importante sunt pentru populația Rusiei. Ori mie mi se pare sau cred că tot ceea ce va urma aici va însemna o și mai mare impunere a măsurilor restrictive și de control pe care oricum Federația Rusă le aplică, iar ecourile interne, vedeți, potriva acțiilor de terorism pentru reintroducerea pedepsei cu moartea și orice fel de astfel de acțiuni extreme, vin să spună că pe undeva această acțiune îi folosește, acest atentat îi folosește și lui Putin în a introduce și mai multe măsuri de control a societății ruse. Da. Nu numai, domnule Grecu, s-au făcut foarte multe speculații zilele astea. S-a vorbit inclusiv despre faptul că Putin ar fi putut orchestra acest atac ca să aibă o justificare să intre în forță mai mult decât până acum în Ucraina. Pe de altă parte, faptul că am văzut ISIS a emis acea înregistrare video filmată chiar de către teroriști în care să arate, să-și asume că e vorba despre un atac pus la cale de ei, înlătură alte speculații? Nu, speculațiile nu vor fi niciodată înlăturate. Și Federația Rusă și Ucraina, prin vocile cele mai importante, chiar ale președinților, încearcă să folosească acest moment în folosul propriu
pe de o parte rușii să își sublinieze nevoia de a continua operația specială care deja a devenit război în Ucraina, iar ucrainienii să arate caracterul agresiv al Rusiei, inclusiv prin inducerea ideii că ar fi fost vorba de un atac orchestrat chiar de serviciile secrete ruse. Până la urmă, nu avem suficiente informații ca noi să tragem o concluzie, deși există suficientă ață albă, cum îi spun eu, în această poveste, adică este greu de imaginat că doar un comandou de 4-5 persoane, chiar și pe aia 6 care mai sunt arestați în plus, ar fi putut orchestra o astfel de acțiune singuri. Pe de altă parte, nu putem să nu ținem seama că acest ISIS-K, așa cum este cunoscut după regiunea în care își desfășoară acțiunile, spațiu Turkmenistan, Afganistan, Iran, chiar și o parte din Pakistan, nu este una dintre cele mai sângeroase, dacă pot să spun așa, și mai active celule ale ISIS care au acționat în ultimii ani, da. Federația Rusă fiind o țintă în acțiunile lor. Vă mulțumesc foarte mult, domnule Grăcu.